Dragi prieteni, azi vă invit la o caponata siciliană, un soi de ghiveci delicios cu vinete, roșii, ardei, cu o savoare dulce acrișoară, o rețetă ce merită încercată. Să începem! Vedeta rețetei sunt vinetele. Am aici 2 vinete ce însumează circa 700 de grame. Îndepărtez cotorul și tai pulpa în cubulețe de 1-2 cm, pe care le pun apoi într-un vas spre sare și le las să se scurgă puțin. Gătirea cuburilor de vinete în ulei poate fi problematică, deoarece vinetele au țesuturi pline cu apă și aer, iar pulpa tinde să absoarbă ca un burete din lichidul în care se gătește, adică din ulei. Dacă însă le sărăm și le lăsăm înainte să se scurgă puțin, cuburile de vinete nu vor mai absorbi atâta ulei și se vor carameliza frumos. Și încă un extra sfat: înainte de a găti cuburile de vinete, uscați-le prin tamponare cu un prosop absorbant de bucătărie din hârtie. Într-o crăticioară turnăm ulei într-un strat gros de 1-2 degete, îl lăsăm să se încingă cât să sfârâie instant. La acel moment punem cuburile de vinete și le vom găti, amestecând ocazional până se rumenesc ușor pe toate părțile. Durează totul între 4 și 8 minute, în funcție de cât de larg e vasul în care gătim. Putem face toate cuburile într-o singură tură sau în mai multe. Pentru genul ăsta de operațiune, tipul meu favorit de vas e unul de fontă. Acesta tinde să păstreze temperatura uleiului constantă. Oricum trebuie să avem grijă la temperatură și să ajustăm flacăra dacă este nevoie, pentru a nu se încinge excesiv uleiul. Am pregătit să am la îndemână o tavă pe care am așezat în 2 rânduri bucăți de prosop de bucătărie absorbante din hârtie. Pe ele pun vinetele rumenite pentru a scăpa cât se poate de excesul de ulei. E momentul să pregătim și restul ingredientelor. Curăț, spăl și tai mărunt 2 cepe, o tijă de țelină apio. Eu nu am avut una proaspătă, dar am avut una uscată, deshidratată. Am curățat și tăiat cubulețe și 3 roșii. Am spălat și tăiat mărunt o legătură de frunze de pătrunjel verde și am tăiat cubulețe pulpa unui ardei capia copt. Puteți pune și ardei crud, dar cel copt dă o savoare aparte. Mai mărunțesc și o lingură de capere murate și 2 linguri de măsline fără sâmburi pe care le-am tăiat rondele. Eu am folosit măsline verzi, dar puteți folosi și măsline negre de care vreți și vă plac. Într-un bol am turnat 180 de ml suc de roșii. Putem folosi bulion, eu am folosit suc de roșii proaspăt făcut în blender. Am adăugat în el 2 linguri oțet de vin. Ar fi trebuit să pun conform rețetei și 2 linguri de zahăr, dar gustând sucul am avut surpriză să constat că era foarte dulceac și mai deloc acrișor, așa că nu am mai pus și zahăr. Din motiv de postul Sfintei Mării, nu am pus nici cele 3 fileuri de anșoa bine mărunțite care erau prevăzute în rețetă. Am turnat sucul de roșii peste roșiile cuburi, am adăugat măslinele tocate, amestecăm. Să nu uit, un alt ingredient pe care l-am omis au fost stafidele. Eu nu am pus pentru că nu-mi plac. Voi puteți pune, dacă vreți, o lingură de stafide. Într-o tigaie încăpătoare am încins 2-3 linguri ulei, pun ceapa și puțină sare și o călesc 8-9 minute până s-a înmuiat, moment în care adaug ardeiul copt. Mai călesc încă vreo 2 minute, după care adaug vinetele. Poate vă întrebați de ce am sotat la început vinetele și acum le adaug din nou lângă celelalte legume. Sunt 2 motive. În primul rând, nu am putea carameliza vinetele ca lumea gătindu-le în aceeași oală cu restul legumelor. Rumenirea lor ar fi boicotată cel mai probabil de umezeala lăsată de celelalte legume. În al doilea rând, prin sotare separată, legumele, mai ales vinetele, își păstrează gustul distinct, ceea ce va aduce la o paletă de gusturi mult mai diversă decât dacă am gătit din start toate legumele la oaltă. Revenind la rețeta noastră, am călit vinetele cu ceapa și ardeiul încă 3-4 minute, după care adaug amestecul de sos de roșii. Dau focul mare până când sosul începe să fiarbă, după care cobor la foc mediu și mai las să se gătească circa 5 minute, amestecând din când în când până sosul mai scade. Nu vrem ca fierberea să dureze prea mult.
5 minute la foc mediu e ideal. În acest timp, sosul va scade suficient de mult, dar roșiile nu se vor găti atât de tare încât să-și piardă gustul proaspăt. Când sosul a început să fiarbă, am adăugat și caprele, noroc că le aveam la îndemână, că altfel aș fi uitat de ele, de aceea e foarte important să pregătim toate ingredientele, să le avem lângă noi, riscăm mai puțin să uităm câte un ingredient. Sosul a scăzut, gustăm să vedem dacă mai e nevoie de sare, zahăr sau oțet. Gustul final al caponatei e unul dulce acrișor cu aciditate plăcută. Luăm de pe foc și lăsăm să se răcească și să-și crească aromele până a doua zi. Această mâncare se servește în primul rând ca un antipasto, gustare pe felie de pâine prăjită, dar merge grozav și ca garnitură lângă grătar sau pește, ori lângă mămăligă sau orez simplu. Vă aștept cu impresii după ce încercați rețeta. O zi minunată vă doresc în continuare. Bye bye!